Bună ziua, sunt Ovidiu Bosancu și voi prezenta noul ionizator de apă Censon Miracle Max Royal de la compania Censon. Aceasta este cutia cu care vine ionizatorul și haideți să vedem ce vom găsi noi. Am mai multe cutii. Luăm pe cele principale. Acesta este corpul ionizatorului sau unitatea centrală, care este de culoare albă, cu o combinație, pe partea din față avem o combinație de gri cu negru, cu sigla Censon și cu numele modelului. În lateral vom avea acel buton de debit cu care v-ați obișnuit la Censon Miracle Max. Îl putem folosi, după cum știți, pentru reglarea debitului atunci când facem apă acidă. Deasupra avem acest locaș pentru sare de Himalaya, care se folosește atunci când facem apă acidă, dacă este necesar, nu tot timpul. Și vom avea două conexiuni. Una electrică, care face legătura cu robinetul ionizatorului, și una pentru apă, la fel face legătura cu robinetul ionizatorului. În partea dreaptă, lateral, avem corpul filtrului. Aici este filtrul, la fel ca și la Censon Miracle Max. În partea din spate avem două conexiuni. Una intrare apă de la sursă și cealaltă ieșire apă acidă. Diferența sau față de vechiul model este că apa acidă poate fi conectată direct la țeava de scurgere de la chiuvetă. Ionizatorul conține o cameră de electroliză performantă cu 7 plăci din titan acoperite cu platină, identică cu cea de la Censon Miracle Max, mai mare decât cea de la VS70, mai performantă. Cele 7 plăci sunt acoperite prin nanotehnologie, deci foarte performantă. Corpul ionizatorului face legătura cu acest modul, robinetul ionizatorului. Avem un cablu de alimentare detașabil și să vedem piesa de rezistență, acest splendid robinet din inox masiv, extraordinar de bine finisat, care are atașat pentru prima dată la un ionizator, prima dată în lume, Censon sunt inovatori în acest domeniu, are atașat acest display tip LED, Smart Digital Touchscreen. Foarte, foarte frumos. O să-i facem o probă și conectat, să vedeți ce bine arată. Acest robinet cu siguranță va atrage toate privirile în bucătăria dumneavoastră, pentru că are un design extraordinar de luxos. Arată extraordinar de bine. N-am văzut un ionizator atât de bine finisat și făcut. O să vă placă cu siguranță. Să vedem ce mai avem în modul. Mai avem niște cutiuțe cu niște tuburi de alimentare, mai subțiri, mai groase, care vor face conexiunile între robinet și corpul principal. Aici la fel, tot o cutie cu un tub de alimentare, apă.
această cutie conține o pungă cu accesorii, în care veți găsi, printre altele, acest reductor de presiune. Vă recomand să-l montați pentru că dacă presiunea este prea mare și se întâmplă ceva cu ionizatorul, atunci garanția este anulată, dacă nu este montat acest reductor de presiune. Mai avem niște robineți, apoi un kit de testare pH și alte mici accesorii. Mai avem acest manual în care veți găsi tot ce aveți nevoie pentru montaj, pentru folosire, plus că veți mai primi de la noi un ghid de utilizare apă alcalină, pe care nu îl veți găsi nicăieri în altă parte. Acesta este în limba română. Și cam atât. Acesta este noul ionizator Censon Miracle Max Royal, vârful de gamă de la Censon Water, cu acel robinet splendid din inox, masiv, și cu acel display smart digital atașat de el. Este primul ionizator din lume care are așa ceva și care cu siguranță va atrage toate privirile în bucătăria dumneavoastră. Plus calitatea de la Max, așa cum v-ați obișnuit. Vă mulțumesc și vă doresc o zi maximă!